ediție emisiunii România Informată. Este o ediție explozivă cu dovezi incendiare, cu dezvăluiri, bombă nucleare, Hiroshima, Nagasaki, cum vreți să le mai adăugăm epitete extraordinar de bombastice. Însă, realitatea este că vorbim despre conflict de interese, vorbim despre sifonarea banului public prin tot felul de asociații bizare care, după cum vă tot spun de ceva timp, nu își văd rostul, având în vedere că, teoretic, strâng bani pentru statul român, prin statul român. Știți deja povestea cu Salvital, cu Nedoara, știți deja că statul român este acționar acolo, este membru în Consiliul Director, că se strâng bani de la cetățenii din Deva pentru aceste ONG-uri fondate de Raed Arafat și ulterior conduse de statul român prin aceste consilii locale și județene. O să vedem ce au făcut cu banii, cu o parte din bani, pentru că este foarte greu de aflat dacă ești totuși un om curat, nu un securist cu acces la date cu caracter confidențial, să afli adevărul despre activitatea acestor ONG-uri. O să vorbim și despre legătura doamnei Ana Cătăuță, deputat PSD, vicepreședintele Camerei Deputaților. Am și contactat-o înainte de emisiune pentru a afla opinia domniei sale cu privire la subiectul pe care îl vom discuta astăzi. O să vă prezentăm și punctul domniei sale de vedere cu privire la aceste aspecte și să vedem totuși care este legătura mai amplă cu zona Mircea-Joană din PSD. Este, într-adevăr, doamna Cătăuță un pion extrem de important al lui Mircea Joană, infiltrat în Partidul Social Democrat condus acum de Marcel Ciolacu, sau este pur și simplu